Cerul, lumina, oamenii, natura, ce ne face să pășim curajoși pe calea vieții? Dar pe calea prieteniei, ce spuneți? Așa a apărut pagina mea web, Brăila Chirei, cu un logo imaginat de prietena Angie Iordan. O pagină dedicată prietenilor din școli, prietenilor care scriu, pictează sau cântă, oameni frumoși, cunoscuți sau neștiuți încă. Pentru cei mici, am inițiat proiectul Prietenia și Lectura. La grădinița 11, copiii au primit primii cărți de la Uniunea Europeană, daruri venite cu ajutorul prietenilor de la Centrul Europe Direct. Poveștile noastre pentru Europa vor deveni și ele o carte. La grădinița 47, poveștile din proiect s-au creionat la oaltă cu dorința micuților de a învăța cât mai repede să citească. Vă vine să credeți așa ceva? Iar la grădinița 3, copiii au explorat granițe noi ale imaginației. Au inventat singuri povești. Într-un alt proiect personal, prieteni au fost cantautorul Silvan Stâncel și elevi de la Colegiul Murgoci, iar discuțiile au fost despre muzica folk. În clubul poveștilor brăilene Chira Chiralina, dialogăm despre personalități și locuri minunate din Brăila. E drept că ele sunt de altă dată. Dar aici, în clubul poveștilor, primii prieteni sunt elevii de la Școala Waldorf. Tot prietenii, mereu prietenii, cum e artista Marlena Ioanid, sunt cei care îmi dau curaj și încredere. Dar și Constanța Bălașei Donose îmi oferă aceeași forță. Ea e prietena care pictează, scrie și are prietenia ca valoare fundamentală. Pianista și scriitoarea Iona Maria Lupașcu este și ea un prieten exemplar. Iar prietenii de la Școala Ion Creang îmi oferă mereu provocări, unele speciale, cum a fost povestea cu literatura la ora de chimie. Vă dați seama, chimie. Tot ei mi-au oferit și provocarea de a vorbi despre jurnalism și nu oricum la o oră dedicată acestui gen. Prietenii mi oferă și premii, cum a făcut Ana Hărăpescu, răsplătindu-mi curajul de a fi voluntarul culturii în zona jurnalismului online. Și tot voluntar, am fost împreună cu prieteni în proiectul Grătar Curat, în stațiunea Lacul Sărat. Dar prietenul meu cel mai bun este soțul meu, Murad, tunisianul meu drag. De aceea a apărut expoziția Calea Prieteniei, cu fotografii din Brăila și, evident, din Tunisia. O expoziție la care m-am bucurat să asiste și autoritățile locale. O expoziție pe care am deplasat-o la Galați, unde alți prieteni buni mi-au fost alături, Katia Nanu, Angela Ribingiuc, dar și prietena din Brăila, Ana Hărăpescu. Și tot la Galați am fost cu prietena Angela Baciu, poeta, la activități în săptămâna voluntariatului. Povești despre jurnalism au fost provocări și în fața elevilor de la Școala Ion Creang, așa cum deja v-am spus. Iar la Măcin, într-un proiect tineret în acțiune, numit Tânăr Jurnalist European, am fost chiar instructor de jurnalism. Cum spuneam, primesc premii de la prieteni. Iată, organizația Trebuie mi-a răsplătit cei 15 ani de prietenie. De asemenea, prieteni devin și colaboratori fideli, cum sunt Angela și Cătălin de la Biblioteca Județeană Panaite Strati din Brăila. Iar aventura pe calea prieteniei continuă. Unde altundeva decât în țara soțului meu, în Tunisia.